Ce faci? Vine criza! Te-am întrebat ce faci. Vine criza, omule! Ce indicatori economico-financiari te-au făcut să ajungi la această concluzie? Vine criza, n-auzi! Ce faci de 1 mai? La un grătar. Acolo nu-i mai criză, nu? Acum o viață avem și noi, trebuie să ne respectăm. Vine criza. Combinația de două cuvinte folosită probabil cel mai des în ultimele săptămâni, atât în România cât și în străinătate și pe bună dreptate. Populația întregului pământ se confruntă cu o situație nemai întâlnită de mai bine de 100 de ani, care ne afectează atât pe plan social, medical, cât și economic. În acest video vom explora câteva din ideile care vehiculează atât în mass media cât și pe rețelele de socializare și vom încerca să răspundem la câteva întrebări extrem de importante. Ca de exemplu, va veni o criză economică? Va veni o criză imobiliară? Se mai vând sau cumpără apartamente în perioada aceasta? Cum se efectuează vizionările? Scad prețurile apartamentelor și ale caselor? Și dacă ne mai rămâne timp, și ce se întâmplă, doctore? Să începem. În primul rând, trebuie să învățăm ce este aceea o criză economică. O criză economică, prin definiție, este o scădere bruscă a economiei unei țări, care se manifestă de regulă printr-o scădere a PIB-ului, printr-o evaporare a lichidităților și o creștere sau o scădere a prețurilor datorită inflației sau dezinflației. Crizele economice pot lua forma unei stagflații, unei recesiuni sau unei depresii economice și uneori duce la colaps economic. Acum că v-am distrus toată săptămâna, haideți să vedem și contextul macroeconomic în care se întâmplă o astfel de criză. Principalul factor declanșator al unei crize economice este crearea de lichidități abundente de către marile bănci ale lumii, fapt care de regulă duce la o creștere a ratelor dobânzilor și la o depreciere a monedei. În alte cuvinte, Raul vrea să-și cumpere o mașină. Raul nu are bani în momentul de față pentru o mașină, așa că se duce la bancă. Banca îl finanțează pe Raul cu un credit și acesta se angajează că va plăti rate lunare până când suma va fi achitată integral, îndatorându-se astfel pe el însuși din viitor. Acesta nu reprezintă neapărat un lucru rău. Problema este atunci când în peisaj apare Marcel, Dorina, Marius, Bogdan și așa mai departe. Fiecare din ei își ia dintr-un sac cu fund o parte pe care promit că o vor returna în viitor. Banca crește ratele dobânzilor astfel încât să încerce să mai pună ceva în sac, însă fără rost. Inevitabil ajungem la fundul sacului și declanșăm așa zisul fenomen de criză economică. Un fenomen de natură ciclică tocmai din acest motiv. Atunci când economia prosperă, oamenii iau mai mult decât au nevoie, renunță la principiul moderației și aduc asupra lor o inevitabilă criză. Acest lucru a fost valabil acum 3000 de ani în Orientul Mijlociu, a fost valabil și în 2008 și va fi valabil și la următoarea criză. Istoria se repetă, fiindcă oamenii nu se schimbă. Haideți să citim împreună câteva date statistice preluate de la Agenția Națională de Cadastru și Publicitate Imobiliară cu privire la tranzacțiile imobiliare care au avut loc în ultimii ani. În 2015 am avut 890.000 de tranzacții imobiliare, din care 185.000 cu ipotecă. Asta înseamnă 18%. În 2017, 620.000, din care 250.000 cu ipotecă. Asta înseamnă 40%. În 2018, 560.000, din care 280.000 cu ipotecă. Asta înseamnă că jumătate din tranzacțiile imobiliare efectuate în acel an au fost cu ipotecă. Încep să se termine banii cash. Iar în 2019 nu avem un peisaj extraordinar de frumos, 540.000 de tranzacții, din care 333.000 cu ipotecă, asta însemnând 61%. O definiție empirică a acestor statistici este următoarea. Ne apropiem de o inevitabilă criză. Este COVID-19 motivul pentru care vine criza? Nu. Criza oricum ar fi venit datorită comportamentului oamenilor și accesul lor aproape nestingerit la credite. Am lucrat timp de mai mulți ani în bancă și am văzut cu ochii mei cum condițiile de eligibilitate la acordarea creditelor a trebuit să fie din ce în ce mai rigide. Altfel, oamenii s-ar fi îndatorat din ce în ce mai mult. Din contră, aș spune, acest virus poate să ne ajute să decalăm puțin criza, deoarece în momentul de față băncile sunt și mai stricte cu privire la acordarea creditelor. Totodată, dacă izolarea socială continuă, dacă șomajul va crește, iar afacerile vor rămâne în stadiul de repaus pentru timp îndelungat,
acest lucru va acționa împotriva noastră și va accelera apariția crizei economice. Haideți să vedem cum afectează această criză piața imobiliară. Trebuie să fim conștienți de faptul că o criză imobiliară, cu toate că nu îmi place să o numesc așa și vă voi explica imediat de ce, poate apărea numai în urma unei crize economice și chiar și atunci șansele sunt destul de mici. De ce? Regula cererii și a ofertei. Atunci când cererea este mare și oferta este mică, prețul inevitabil va crește. Puținii dezvoltatori imobiliari care construiesc au ofertele devorate de către cumpărători încă din stadiile incipiente ale lucrărilor. Vorbesc aici pentru Timișoara, dar e valabil pentru toate marile orașe din România: București, Cluj, Constanța, Sibiu, Iași și așa mai departe. Cumpărătorii achiziționează dreptul de proprietate al unui apartament sau unei case încă din stadiul de proiect, pentru că știu că până la finalizare va fi cumpărat de altcineva dacă nu o fac ei. Astfel ajung să se mărească prețurile, nu neapărat de către dezvoltatori și vânzători, ci de către cumpărători. Cumpărătorii dictează prețul pe piață. Atât timp cât puterea de cumpărare pentru apartamente și pentru case este mare, vor crește și prețurile. Asta înseamnă extindere rezidențială și imobiliară, ceea ce duce la o majorare a prețurilor terenurilor, la care adăugăm inflația, creșterea prețurilor materialelor de construcție și a mâinii de muncă și așa ajungem la prețurile prezente astăzi în piață. Nu mai avem accesul la credite în tot felul de valute și investitori speculanți așa cum erau în 2008, astfel încât să se declanșeze așa zisul boom imobiliar pe care îl numește toată lumea. Nu mai avem preț mediu de 2240 de euro pe metru pătrat util rezidențial nou în București, așa cum era în 2008. Astăzi avem 1500 de euro metru pătrat util, iar prețul crește într-un mod natural, undeva pe la 4-5% pe an. Oricine așteaptă criza ca să-și cumpere un apartament de mult dorit la 50% din prețul de acum, în opinia mea, ar trebui să nu se mai iluzioneze, fiindcă lucrul acesta nu se va întâmpla. La majoritatea proiectelor bune și a dezvoltatorilor cu renume, care au o finanțare bancară și au un anumit cost pe metru pătrat, evident că nu vor putea să dea discounturi de 50%. Asta ar însemna deja să intre în pierdere și nu este niciun fel de motiv să facă lucrul acesta, deoarece banca nu îi presează să facă asemenea scenarii. Acea criză imobiliară, termenul folosit până la epuizare în 2008, care există posibilitatea să vină, nu va fi la fel ca în 2008, fiindcă piața nu mai e la fel ca în 2008. Piața este mult mai sustenabilă acum, iar creșterile sunt de asemenea într-un ritm natural. În momentul în care vom putea să ieșim din case și să vizionăm din nou imobile, eu recomand oricui care găsește ceva pe placul lui să nu aștepte o scădere agresivă a prețului, deoarece aceasta nu va veni. Între timp, tehnologia ne permite vizionări 360. Asta presupune ca agentul imobiliar să meargă în prealabil la proprietate și să realizeze un tur virtual 360 pe care ulterior îl publică online. Orice potențial cumpărător, din confortul casei lui, fără să se expună, va putea de pe telefon sau de pe calculator să vadă dispunerea camerelor, obiectele prezente în camere, compartimentarea acestora și să vadă efectiv realitatea. Am discutat despre urmările acestui virus asupra pieței imobiliare, dar la ce putem să ne așteptăm pe parcursul lui? Știm că sunt activi pe piața imobiliară doar cei care s-au angrenat deja într-o tranzacție, adică au semnat acum o lună, două un contract de vânzare-cumpărare sau și-au găsit o casă și merg înainte cu tranzacția. De asemenea, sunt activi pe piață cei cu o nevoie stringentă, adică le-a expirat contractul de închiriere și trebuie să găsească altceva, sau și-au vândut locuința și au un termen de eliberare pe care trebuie să-l respecte. În rest, puțini vânzători își scot proprietățile la vânzare pentru că știu că nu vor avea cumpărători pentru ele, situație care se va remedia după acest virus. Lucrurile se află acum într-un stadiu de acalmie. Pentru cei care au dat deja avansul pentru o locuință și așteaptă predarea la termenul stabilit, trebuie să fie conștienți de faptul că orice entitate juridică are dreptul să invoce o situație de forță majoră. În cazul acesta putem avea parte de niște întârzieri care, în cel mai rău caz, înseamnă un scurt decalaj de la termen. Așa cum băncile au amânat plata ratelor, așa cum statul a înțeles că trebuie să ne decaleze termenele, așa se va întâmpla și în situații de genul acesta. Cel mai probabil cele două entități se vor întâlni și vor semna un acord prin care constată această situație de criză și vor prelungi termenele. Într-o situație de genul acesta nu avem neapărat un vinovat spre care să arătăm cu degetul. Cele două părți vor trebui să conlucreze astfel încât să ducă la bun sfârșit înțelegerea inițială. Țineți cont și de faptul că atunci când un dezvoltator înscrie în contract un termen de finalizare,
acesta adesea include și o marjă de securitate pentru finalizarea lucrărilor. De exemplu, dacă în contract este înscrisă predarea în luna decembrie, este posibil ca finalizarea efectivă să fie undeva prin octombrie-noiembrie, tocmai din această cauză, ca să acopere situații în care avansarea lucrărilor este încetinită sau chiar obstrucționată pentru o perioadă de timp. În concluzie, am învățat ce înseamnă o criză economică, cum se manifestă ea și ce impact are asupra pieței imobiliare și nu numai. Acum întrebarea importantă: se ieftinesc prețurile apartamentelor și ale caselor după COVID-19? În opinia mea, după ce se finalizează acest fiasco și ne reluăm activitățile de zi cu zi, lucrurile vor intra în normal, iar prețurile nu vor fi afectate, deci nu vor scădea. Dacă lucrurile continuă așa și accelerăm sporit către acea criză economică despre care am discutat adineauri, atunci vom asista la o ajustare a prețurilor. Însă șansele ca aceasta să fie una semnificativă sunt destul de mici. Sper că videoul acesta v-a fost de folos și ați învățat lucruri valoroase astăzi. Nu uitați să lăsați un like, subscribe, să dați un share și până data viitoare, eu sunt Raul Chimiveș din cadrul biroului Remax Choice Timișoara și vă las cu un gând.